499 de lei de la 700. Acest panou decorativ, uitați-vă cât este de mare, are 2,44 pe 1,22. Practic ai schimbat tot aspectul interior al casei tale. Mai pui și un riflaj, mai pui și o bandă LED și deja ai un decor premium în casa ta. Haideți să vă arăt și celelalte culori. Aici avem cel care imită foarte bine marmura. Uite, îl puteți lipi direct peste gresie, direct peste parchet. Cu mamut, lipici tip mamut, stă foarte, foarte bine, sunt impermeabile, rezistă la apă, n-au niciun fel de problemă. Ia uite, acesta de exemplu, îl putem pune ca blat de bucătărie sau contrablat. Din nou, rezistă la căldură, rezistă la apă, n-are niciun fel de problemă. Și pe negru, tot în aceeași idee îl putem folosi. Așa, te-ai luat un panou de 2,44 m pe 1,22 la 499 de lei redus de la 700 în cadrul campaniei de Black Friday și te-ai dat un nou refresh